Ordonarea numerelor naturale de la 0 la 10.000. Fiecare număr are un loc în șirul numerelor. Avem două tipuri de ordonare. Ordonare crescătoare, de la mic la mare, care crește. Avem un exemplu, avem 4 numere formate din 4 cifre. Pentru a identifica cel mai mic număr, ne uităm cu atenție la cifra miilor. Cel mai mic îl observăm că este 1014 și îl scriem 1014. Următorul număr este 3308. Următorul număr este 6438 și ultimul 9233. Așadar, am ordonat cele 4 numere de sus în ordine crescătoare, de la mic la mare. Mai jos avem ordonarea numerelor în ordine descrescătoare. Descrescător înseamnă care descrește, care de la mare merge spre mic. Pentru a face ordonarea descrescătoare, voi alege cel mai mare număr din șir și observ că este 8837. Următorul număr 7560 și următorul număr 3016 și ultimul 2005. Așadar, am ordonat numerele descrescător, de la mare spre mic. Bineînțeles, pentru a reuși să facem ordonarea numerelor naturale, trebuie să știm lecția compararea numerelor naturale care a fost postată anterior.